Salutare tuturor, numele meu este Petru și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul nostru. Da, acesta este un episod înaintea episodului, da. M-am gândit să mai facem câteva episoade înainte de a ne apuca de treaba care o avem. Adică să facem în Muay Thai jocurile mele preferate și ce va urma după. Am să mai fac așa, să zicem, ghilimele daily vloguri. Da, nu prea sunt daily vloguri pentru că nu m-am filmat de dimineață. Și treaba e că eu m-am trezit la 2 și ceva. Și chiar la ora 2 eu eram ceva de genul cu ochii pe jumate închiși. Și îmi face maică mea treci la masă. Și a trebuit să mă duc, ok. Eu am mai filmat înainte, dar din greșeală am apăsat pe butonul de oprire a filmării. Acum ne plimbăm pe aici nițeluș. După care urmează să vă mai arăt împrejurimile. This is my life. My field life. Și acum facem o șmecherie. Oh, uite o Dacia. Și gata, am făcut și șmecheria. Nu ar fi trebuit să fie ceva de genul ăsta, uite Dacia. Hai, focalizează? Da. Am focalizat. Și în curând o să mă duc să-mi iau prietenul ca să mai filmăm ceva. O să facem poate o provocare sau două împreună. Și ne vom plimba pe aici. Am gândit să mai filmez puțin în avans pentru că o să am programul din ce în ce mai încărcat. Deoarece eu am o culegere atât la matematică de făcut și nu m-am apucat de ea. Cred că nu sunt singurul, cred că și voi care vă uitați acum ați făcut aceeași chestie și o să vă treziți așa în ultimul moment că aveți 300 de pagini de făcut și 2 săptămâni la dispoziție sau chiar mai puțin. Mi-aminteți de mine de anul trecut, m-am avut 150 de pagini de făcut într-o săptămână jumate, deci muream. Treaba a fost că am avut noroc cu profesoara că a uitat să ne ceară caietele și acasă am fost ceva de genul, n-am muzică pe fundal, să-mi vă gândiți. Compound. Ok. Am dat mai devreme noroc cu un băiat, iar acum ne îndreptăm spre casa prietenului meu. O să-și ia și el pennyboard-ul și o să încercăm să facem un video împreună. Are și el un canal, dar nu știu cum îl cheamă sigur. Și da, v-am promis că o să vă pun în descriere canalul de gaming plus Facebook plus Instagram. Dar am uitat și îmi cer scuze, dar asta o să se întâmple acum în episodul este. Aici. Nu uitați să apăsați butonul de like, butonul de share și butonul de subscribe. M-ar ajuta foarte mult să cresc și eu până să am un număr rezonabil de abonați. Hai să vă mai arăt drumul pe aici. E ceva de genul. Ăștia și eu. Și mașina vine de acolo. Ok. Dacă mergem drept înainte, ajungem la mine acasă. Dar mai avem ceva de mers. Hai, la dreapta, hai. Ok, nu o să vă mai arăt pe mine. O să mă ocup de asemenea de setările contului în curând. Să postez episoade din ce în ce mai lungi pentru voi, pentru urmăritori. Și let's go! Hai să-i dăm așa din profilul meu. Dați! Închiriem pennyboard-uri pentru un preț unic.